Astrologie versus dezvoltare personală. De ce vor oamenii să-și vadă viitorul? Astrologia dincolo de moarte. Acum fix 2 ani de zile, când președintele actual al României intra în cursa electorală alături de un candidat foarte slab, căutând să-mi omor din plictiseală, mi-am amintit de domeniul astrologiei și mai ales de faptul că, prin intermediul astrologiei, se pot face niște profile personale, fapt ce ar putea stabili calitățile și defectele unui om și alte trăsături personale și că astfel se poate stabili inclusiv ce șanse are de reușită un candidat la cursa electorală. Astfel că m-am înhămat să profilez, deși la vremea aceea nu prea știam ce fac, cei 2 candidați. În entuziasmul care mă caracterizează, am împărtășit unui client de la vremea respectivă că șansele underdog-ului la cursa electorală par neobișnuit de mari. Clientul m-a luat peste picior râzând, însă a doua zi, văzându-mă atât de sigur pe predicția mea, exacerbată și de faptul că eram dispus să pariez o sumă pe underdog, s-a avântat la rândul în horă, astfel că am pierdut amândoi, deși prezența la vot a fost scăzută, totuși nu justifica realizarea unei analize astrologice defectuoase. Descoperisem ce fusese greșit în analiza astrologică, însă nu în timp util și nu aveam ce face. Reușisem doar să-mi conving clientul să nu mai suplimenteze cu o sumă și mai mare, îmbătat și așa de posibilitatea unui câștig rapid cu risc aparent zero. Timpul a trecut, am început timid să deprind care e treaba cu ascendentul, aveam să înțeleg că zodia nu contează aproape deloc, avid de informațiile care mi se înfățișau ca un sfânt graal, mai în glumă, mai în serios, căci o serie de apropiați atât rude cât și prieteni aveau păreri contradictorii, deși păreau interesați de subiect. Se întâmpla ca uneori să fiu atacat dur pe ideea că nu are cum să existe o metodă de a prevedea viitorul de niciun fel, iar ideea că nu există niciun liber arbitru îi înspăimânta pe mulți. Aveam să descoper cu stupoare cât de specifice sunt anumite caracteristici individuale, sensibilități și alte chestiuni ce descriu sub forma unor simboluri planetare în harta astrală. Pe urmă am început să descoper lucruri noi, cum ar fi, spre exemplu, combinația de planete ce prevestește că mama unui individ va avea la un moment dat o boală terminală, cum ar fi cancer, analizând astrograma fiului. Lucru pe care nu-l învățasem de nicăieri, ba mai mult am pus în practică această observație, întrebând diversi oameni care prezentau această poziționare planetară, ba mai mult unul dintre ei, despre care nu știa mare lucru, doar numele și cu ce se ocupă și efectiv clientul a fost șocat, a roșit, s-a albit, s-a făcut toate culorile, s-a luat și a plecat ca din pușcă. Pe fața sa se citea groaza efectiv ca și cum ar fi luat parte la un lucru necurat, la un truc de magie autentic, la ceva inimaginabil. Cu timpul am observat că în jurul meu lumea începea să se deschidă, încurajați probabil de francheța și deschiderea mea și văditul interes cu care îi analizam, mai bine, mai rău, căci încă mai avea multe de învățat. Începea să fie un soi de coeziune de grup. Lumea se simțea bine în largul ei și am realizat ceva foarte important, acela că treaba asta e un soi de terapie. Ba chiar unii indivizi, analizați mult mai târziu, aveau să mărturisească acest lucru. În definitiv era un lucru bun, mă simțeam împlinit, deși doar zgâriasem puțin la suprafața domeniului astrologiei. Interesul crescut din partea oamenilor m-a determinat să realizez în măsura în care mă pricepeam în acel moment, oricui dorește o astrogramă, ba chiar de foarte multe ori aflându-mă în parc cu fiica mea de 2 ani și intrând în vorbă cu alți părinți ce își păzeau cu strictețe odraslele, spărgeam monotonia în momentul în care le vorbeam de astrologie, întrebând ce ascendent au copiilor, pentru a justifica un oarecare comportament al celor mici. De când mă știu, am fost interesat de comportamentul uman și de psihologie în general și de modelele repetitive, iar această știință statistică pusă din nefericire în mod nedrept în categoria pseudoștiințelor avea să-mi ofere explicații foarte specifice din comportamentul atât la nivel individual, dar și colectiv, după cum aveam să descoper mai târziu. Aveam să descoper, după un punct culminant și de mare cotitură în aventura aceasta, aparent incredibilă, că astrologii muncesc cot la cot cu criminaliștii în vest, atât pentru stabilirea unor profiluri ale criminalilor, cât și a stabilirii indiciilor ce duc, spre exemplu, la găsirea persoanelor dispărute, etc. Dar potențialul acestei științe îl realizasem deja și doream să aprofundez studiul, dar treptat. Până la urmă îmi consumasem aproape 10 ani din viață studiind din scoarță în scoarță cărțile din toxica industria dezvoltării personale. I-am studiat pe toți. E ok să fii pozitiv, dar nu oricine își poate menține această stare psihică, oricând dărămite să ia anumite decizii la timpul potrivit. Aveam să descoper prin intermediul astrologiei că timingul e soluția, cum să te sincronizezi, oportunitățile nu sunt la tot pasul. Spre exemplu,
și nu tot timpul ai disponibilitatea sau mindset-ul potrivit să pornești un proiect, o afacere sau chiar să-ți cauți un job și să reușești, iar dacă nu cauți în direcția potrivită, s-ar putea să-ți faci rău, ba chiar să te îmbolnăvești. Vă puteți bate în aceleași modele repetitive, toxice, an la rândul, iar dacă nu vă puteți analiza, mergeți poate doar în direcția înainte, iar dacă sunteți bărbat cum sunt și eu, iar de la dumneavoastră se așteaptă rezultate, adunând frustrări, vi se indică faptul că trebuie să insistați, vi se spune cum, aveți gâtul strâns de emoție, căci poate e a 10-a oară când încercați același lucru, anxios, să nu vă zbateți definitiv în aceeași băltoacă, căci un lucru repetat la nesfârșit, așteptând rezultate diferite, e nebunie curată, nu-i așa? Din păcate asta ne învață în mare parte domeniul dezvoltării personale, iar modul acesta de a te dezvolta e toxic. Nu spun că nu ar trebui să le citiți, dar trebuie să vă raportați la ele, cum zice englezul, with a grain of salt, nu orbește. Sunt și cărți care, cumva dincolo de dezvoltare personală, spre exemplu te învață psihologia vânzării, nu despre acestea vorbim aici însă. Și atunci ce e de făcut? Cum să vă detașați, să faceți un exercițiu de introspecție la modul cel mai profund, să vă cunoașteți de a fi rapăr. Poate nu toți dintre noi suntem cele mai introspective ființe și atunci vine astrologia ca mijloc de autocunoaștere. Astrologia și discipolii ei, să zicem, susțin că e un mijloc de divinație, dar asta e o altă discuție pentru o altă dată. Mult timp, după ce am început să aprofundez, mi-am tot pus întrebarea de ce ar fi oamenii interesați de astfel de predicții, dincolo de portretul astrologic, de ce ar vrea oamenii să știe ce se va petrece peste 1-2 ani sau mai departe în viitor. M-a întrebat un fost coleg de școală, ca de altfel un bun profesionist în meseria lui într-o doară, zi-mi când crăp. Această întrebare căruia, pe cât de greu mi-a fost să-i răspund, încă mă obsedează și astăzi să-i aflu răspunsul la modul cel mai profund. Am tras concluzia că oamenilor le place să fie pregătiți când le va veni ceasul, mai puțin cei care au diverse probleme emoționale, anxietate, ori boli psihice foarte grave și care reacționează într-un mod total diferit față de ceilalți oameni și care digeră cu greu prevestirea aceasta a viitorului. Dar am observat că trebuie să fiu mai răbdător, iarăși oamenii al cărui ascendent e într-un semn de pământ, spre exemplu, Taur, Fecioară sau Capricorn, acceptă cu greu unele lucruri, simțind cumva că se cutremură pământul sub picioarele lor. La început s-a întâmplat după ce eu personal am avut declicul acela, Evrica, după o experiență profund revelatoare și care mi-a sugerat dincolo de solemnitatea și groaza momentului, că trebuie să aprofundez, că-și citez. Aici nu e ca la Neti Sandu, cum le mai sugerez colegilor când mă iau în zefle mea cu astrologia și o să vă spun ce mi s-a întâmplat în luna mai 2021. Tot vorbeam cu o amică virtuală din vreme în vreme pe teme financiare, dar și ezoterice și s-a ajuns în punctul în care i-am făcut ei și familiei ei astrograme, iar femeia a considerat că trebuie să mă recompenseze cumva pentru timpul acordat, lucru ce m-a intimidat fiindcă nu o cunoșteam în viața reală și am ezitat puțin, lucru care a determinat-o probabil să mă pună la un test greu care m-a tulburat la sfârșit. M-a întrebat, poți să vezi cum a murit cineva? Întrebarea nu m-a șocat, mai încercasem treaba asta pe câteva mari vedete din teatrul românesc. Am realizat astrogramele Tamarei Buciuceanu Botez, a lui Toma Caragiu, a Stelei Popescu și a lui Draga Olteanu Matei, însă în lipsa unei ore cât de cât precise, devine cumva o misiune aproape imposibilă. Însă am reușit să stabilesc pe baza unor întrebări, nu știam despre cine este vorba, având doar data nașterii și cea a morții. După ce am avut convingerea că astrograma e cât se poate de reală sau comparabilă cu realitatea, primul gând ce mi-apare în minte văzând casa 8-a și tranzitele ce o declanșau a fost cancer de piele sau cel puțin ceva boală de piele ce a adus sfârșitul și o întreb efectiv pe doamnă, iar ea îmi spune. Îți spun? Zic nu și mai arunc o privire. Pe urmă observ că era și Marte implicat, având un grad malefic, ce sugera transformare profundă și uneori uciderea. Pe urmă observ că acel Marte e afectat în tranzit de Mercur, deci avem Marte, ucidere, armă de foc, și Mercur, comunicare, ordin, iar tranzitul lui Mercur se realiza în semnul Săgetătorului, iar Săgetătorul ține de străinătate și conchid. Atunci, Pluton de execuție. Femeia era șocată, a tastat dacă din atâtea posibilități i-am relatat că mintea omului ce avea să fie osândit era afectată în acel moment, ceea ce s-a confirmat. Îmi relatase cum înainte de execuție
persoana care era de fapt bunicul său, începuse să bată câmpii, spunând că în cer se va căsători cu sora sa, căci în timpul cât fusese plecat, soția își continuase viața alături de un alt bărbat. Îmi povestise că stătea cu stenogramele în fața sa și singurul lucru pe care am putut să îl spun și pe care nu-l știa e locul în care fusese împușcat, în piept. A fost un moment solemn, cumva mă transpusesem în povestea bărbatului, mă văzusem într-o pădure chiar la liziera ei, de unde se putea vedea ca dintr-un turn la mulți kilometri departare. Preț de aproximativ jumătate de oră în pielea bărbatului, ce se luptase cu sistemul sovietic și a cărui familie fusese oprimată și care trăsese nădejde că vin americanii să-l salveze, dar nu au venit. El se ascunsese în pădurile din jurul Brașovului. Poate pe viitor voi realiza un alt episod cu astrograma eroului aici pe canalul Moraevo. Așa că, în acest caz, care m-a determinat să iau mult mai în serios astrologia, motivația de a primi astfel de interpretări, dincolo de moarte, să zicem, pot fi și de natură transformațională, de acceptarea unei pierderi, de pomenire sau comemorare, de vindecarea unor răni prin înțelegerea mai bine a unor oameni care nu mai sunt printre noi. Uneori trebuie să ne împăcăm cu ideea că și nașterea ca și moartea fac parte amândouă din viața oamenilor. O noapte bună vă doresc în continuare și nu uitați, oricât de neagră ar fi situația, când luminița de la capătul tunelului nu se întrevede încă, nu uitați, speranța moare ultima. Noapte bună!